din tine, mami, știm că îți place. Hai, dă din tine, fato, noi stăm ca pe ace. Hai, vino mai aproape, nu mușcă niciunul. Dacă urc eu la tine, s-ar putea să îți dai. Hai, dă din tine, mami, știm că îți place. Hai, dă din tine, fato, noi stăm ca pe ace. Hai, vino mai aproape, nu mușcă niciunul. Dacă urc eu la tine, s-ar putea să îți dai. Hai, dă din tine, mami, mișcă-te mai cu talent. Toată lumea se holbează, principalul subiect ești tu. Și asta o știi prea bine, cu mișcări orientale ai captat orice privire. Este nebună fata, îl are pe vino coa. Uitați ce forme are, am învins geometria. Te face să uiți de casă, ai putea fi însurat. Nu o interesează, face doar ce are în cap. Și nu stă la discuții, nu îi place vorba multă. E treabă de 3 secunde, că-mi place să se... Ups, nu aici voiam să ajung. N-am zis-o cu gura mea, dar deja știu ce ai în gând. Poate că e vina mea, poate că sunt prea pervers. Dar când e în fața mea, îmi stă mintea doar la sex. Exces pervers și la nimic altceva. Cu toții din barul ăsta am vrea să sărim pe ea. Te soarbe din priviri, îți dă multe calde. Nu te flata prea tare, nu este ceea ce pare. Fata e deșteaptă, deja joacă în altă ligă. Între bani și dragoste se anunță o remiză. Hai, dă din tine, mami, știm că îți place. Hai, dă din tine, fato, noi stăm ca pe ace. Hai, vino mai aproape, nu mușcă niciunul. Dacă urc eu la tine, s-ar putea să îți dai. Hai, dă din tine, mami, știm că îți place. Hai, dă din tine, fato, noi stăm ca pe ace. Hai, vino mai aproape, nu mușcă niciunul. Dacă urc eu la tine, s-ar putea să îți dai. Ți-a făcut cu ochiul succesie, îți doresc. După gestul ăsta mic se ascunde un interes, un sentiment. Poate cine știe, dacă i-ai furat inima, mergi direct la pușcărie. Chiar culmea, nu îi poți fura cuiva ceva ce n-are deja. Eu am vrut să zic cumva că nu merge chiar așa. Ai da orice pentru ea, nu îi pasă, n-ai văzut. Ai dat totul de pe lume pentru un sărut. Ți-a pus lea că te-ai legat, orice-ai face nu-i convine. Ea ca să își facă banii, te-ar vinde chiar și pe tine. Și nu te văd deloc bine, să mor zici că ești nebun. 3 zile pleacă de acasă, a găsit altul mai bun și pe tine te las. Hai, dă din tine, mami, știm că îți place. Hai, dă din tine, fato, noi stăm ca pe ace. Hai, vino mai aproape, nu mușcă niciunul. Dacă urc eu la tine, s-ar putea să îți dai. Hai, dă din tine, mami, știm că îți place. Hai, dă din tine, fato, noi stăm ca pe ace. Hai, vino mai aproape, nu mușcă niciunul. Dacă urc eu la tine, s-ar putea să îți dai.